Bucură-te că te-ai născut în România, nu în Africa. Ne-au legat cu sârmă, ca pe câini. Sârmă ghimpată, știi cum arătam? Groaznic, ghimpată. Da. O fost pe care i-au bătut, i-au dezbrăcat în pielea golă și punea să spele porcii cu periuța de dinți și cu un borcan. Vai că ai fugit, eu am dosar de la securitate, l-am aici, îți arăt, am acte. Ce s-a întâmplat în România? Am vorbit cu un domn care a făcut parte din sistem și m-a spus, am fost la el acasă. Bunicii mei au luptat la Mărășești, îți dovedesc, și la Uituz. Au medalii de acolo, au scris istoria României cu litere de foc. Tu ce ai făcut? Uite-te la vinăriile alea scumpe, cine le are? M-am dus acolo, am zis, mă, întreb 1000 de hectare, zice, ope, stai așa. Dar la vremea aia puteam să le arăt, să le demonstrez ceva. Îți dau alt exemplu, am fost la piață în Craiova. Mi s-a sculat părul pe mine și am zis, mă, tu dai asta pe fructe, omule. Nu-i că trăiesc, îți bătea lanțuri pe picioare cu nituri, ținea piciorul sus la butuc și ca la butucul de la măcelar. Îți povestesc sârbii câți români au omorât, câți au împușcat și au dus apa în partea aia. Este cimitire care sunt al românilor, fără nume pe cruce. Am scăpat să nu mă împuște la frontieră, de nu tras procesul verbal 90 de cartușe și nu m-am omorât. Am prieteni pe care l-au omorât. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură. Înainte de toate vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru energia pozitivă transmisă la ultimele vloguri, foarte multe comentarii pozitive, ceea ce contează foarte mult pentru noi. Vreau să vă mulțumesc și din partea lui Petre, românul nostru care a uimit Australia, un om extraordinar. Am filmat foarte mult cu el, motiv pentru care în vlogul de astăzi o să aflați cum a ajuns în Australia, cât de greu a fost, calvarul prin care a trecut. Nu aveam cum să arunc acest material, așa că rămâneți până la final, merită, garantez asta. Iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis și mă ajută foarte mult. Nu uitați să vă lăsați părerile în comentarii ca de obicei. Am vorbit despre lucruri interesante, despre cum se trăia în comunism, cum vede el România astăzi și direcția în care se îndreaptă. O perioadă în care eu nu am trăit, adică eram prea mic să pot realiza anumite lucruri. Sunt curios să aflu și părerile voastre, ce credeți, cum vedeți voi comunismul, cei care ați trăit în comunism, și ce cred tinerii despre asta. Nu uitați să intrați în secțiunea de comentarii și să vă spuneți părerile într-un mod civilizat. Pentru că în aceste săptămâni cred că România se află într-un moment important. Se află, dacă vreți, la o răscruce de drumuri și vrem cu toții să vedem încotro se îndreaptă România. Aceasta este întrebarea. O țară care, din păcate, în aceste momente este divizată, împărțită în două, unde mai grav respectul față de cel de lângă noi a dispărut complet. Trist, dar aceasta este realitatea. Haideți să revenim la ale noastre, la vlog, după care ne vedem la final în comentarii. Îmi pare rău că am plecat din România, eu n-am vrut să plec, să fug din România, dar așa a fost sistemul, știi? Și n-am nimic împotriva. Împotriva țării n-am nimic. Și oamenilor de rând. Înțeleg? Cum ați ajuns aici? Chiar v-am să vă întreb la început, dar după care ne-am luat cu vorba. Băi, în 82 am încercat să plec din țară. Ce s-a întâmplat? Sau de cât timp sunteți mai întâi în... Am plecat din România în 1988. În 88. Ilegal. Am înțeles. Am trecut frontiera ilegală în Iugoslavia. De acolo, la sârbi, te punea să faci pușcărie 2 săptămâni, că n-aveai pașaport, că ai trecut ilegal. Am mai încercat odată, înainte, în 82, am avut probleme, am ajuns la pușcărie în România. Aveam 18 ani, am ajuns în Aiud, în Aiud m-am liberat. Deci eram unul dintre cei mai tineri deținuți de Păzarcă, secția 5, cea mai faimoasă. Da. Deci asta la 18 ani m-a dat lovitură de grație. Domnii cu burtă, știi cum erau milițienii ăia. Nu știu, pentru că aveam 3 ani în 88, adică Motivul să spun, erai copil și toți, și le și știe de generația mea. Deci avea o pereche de blugi, vinea patronul de miliție, zicea, bă, de unde ai ăștia, bă? Faci propagandă imperialistă, japă să ardeau un baston. Ia să sar pe casă. Mai cumpăram, mai venea sârbii, mic trafic, mai cumpărai o pungă de vegeta. Faci o supă de cartofi și tu, că erai sărac și amărât. lucruri banale. Lucruri banane. Te bătea miliția de te omora. Zicea că faci speculă. Okay. Cu delicata aia ce bagi, să faci și mânci și tu o zamă. Aia e speculă. Dar blugii. Pe da pereche de pantaloni. Aici fiecare are la lucru, îi poartă, nu? Și în America nu-i purta la lucru, că așa au fost inventați. Levi's, da, e inventat pentru muncă. Mă, e chestia aiurea. Dacă ascultai muzică, dacă îți plăcea muzica, de ce asculți din aia? Faci propagandă imperialistă, aia, nu? Aveai și tu un video, vrei să vezi un film. Am văzut un film cu Mad Max când a apărut prin 84. Trebuia să te uiți la video pe ascuns, prin casă, fiecare. Pșt, haide că mergem de seară la ăla. La video are ceva. Vă strângeați mai mulți copii și vă uitați. Ne uitam, știi? A fost greu, a fost nasol.
Ziua de azi e democrație, mă. Ok, nu e chiar așa în România cum ar trebui să fie. Eu am fost după mulți ani. Mie chiar m-a plăcut. Ori să vede că s-a făcut ceva. Da, e autostradă, da, măi, s-a văzut că s-a făcut, da? Pentru merge încet. cine vrea să le vadă, le vede. Da, eu am văzut că o perioadă n-am fost, înțelegi? Și am luat și eu ca tine în lumea asta, cam peste tot. Sunt multe lucruri care nici nici nu arată ca România. Să compar, da. Mai era un român, i-am zis, tot timpul să vă uita. Vai că România... Auzi, bă, adică nu i-am zis prima dată, un prieten al meu de naționalitate austriacă. Și ce a zis? Dacă-ți gura, mă, bucură-te că te-ai născut în România, nu în Africa. Exact. Și eu arătat, uite, vezi cum să trăiești în Africa. Dar atunci nu mai zis nimic, că l-au tăcut. Fix ce spuneam și eu în vlogurile precedente, cu cât călătoresc mai mult, cu atât apreciez mai mult România, pentru că vezi cât de bine e la noi în comparație cu alte țări. Bine, acum România au tendința să se compare cu țările mari, cu țările care au fost închiși 50 de ani de comunism, economie bogată. Au distrus elita, au distrus oameni care au fost oameni capabili, știi? Au distrus pe acolo, înainte dacă aveai o universitate după război și așa, te împușca comuniștii. Nu? Au lichidat toate guvernele care au fost oameni deștepți, care au făcut ceva pentru România aia. E bine să nu-mi spună unul că vai că ai fugit. Eu am dosar de la securitate, l-am aici. Ți arăt, am acte că am fost cunoscut de Convenția de la Geneva, care refugia politic și nu vrăjel, cum zice altul. Vai că am fugit economic și asta. Chiar am avut probleme cu ei. Și ți arăt să vezi cum încercau ei să facă. Deci ca să te îmbârlige, să te ducă iară, să te distrugă. Eu am zis la unul, tu nu o să mă distrugi, că eu sunt mai român ca tine, mă, jigod, eu zic. Bunicii mei au luptat la Mărășești, îți dovedesc, și la Uituz. Au medalii de acolo, au scris istoria României cu litere de foc. Tu ce ai făcut? Tu nici măcar nu știi ce ești, mă. De unde ești? Ce ești? Rus, ce ești? American? Japonez? Tu nu-ți cunoști trecutul. Zic că eu îmi cunosc, pentru că așa m-au învățat și așa m-au educat. Știi? Exact. Și aia zic, și în România o să fie bine. O să se ducă generația asta de excroci, de hoți care ori furat, nu m-au furat. Înțelegi? Și o să vină generația tânără de oameni care zic că, bă, trebuie să punem mâna pe muncă. Dar nu poți, mă, ești numai 50 de ani din comunism. Că nu a fost comunism, a fost prostie. A fost o bandă de inculți care au pus mâna pe putere. Vai, dragă, ce bine a fost pe vremea lui Ceaușescu. Ce a fost bine? Că te-ai scolat la 3 dimineața să mergi să stai la rând să-ți cumperi un litru de lapte? Pe timpul e mai scump ca litru de lapte, nu? Deci te gândeai tot timpul, ai mâncat, acum te gândeai ce să mănânci mâine. Deci imaginează ce siguranță era. Mulți spun că pe vremea aceea avea un loc de muncă sigur, avea o casă sigură, dar... Băi, tot zice, eu n-am nimic nici cu Ceaușescu, nici cu ăla, că nu mă interesează de ei, nu că nu vreau să urăsc, că nu mi-e frică. Da. Nu mi-e frică numai de Dumnezeu, până ce am trecut eu, înțelegi? Am scăpat să nu mă împuște la frontieră, de nu tras procesul verbal 90 de cartușe și nu m-au omorât. Au fost, am prieteni pe care l-au omorât. L-au distrus, l-au bătut până l-au omorât. Au fost care au fost, mulți și-au pierdut viețile acolo. Oamenii nu au plecat, că nu au avut ce să mănânce, au plecat de disperare, pentru că au văzut adevărul, nu? Au văzut ce se întâmplă. Acum care fug, de ce? Adică nu fug, acum pleacă. De ce pleacă? Pleacă de necaz oamenii, pentru că nu-și jobă. Nimeni nu pleacă de bine, da? Da, pleacă că nu-și jobă. Și nu-i respectul, te duci la un loc de muncă. Eu am văzut acolo, am văzut pe cineva, cum vorbesc cu muncitorii. Pe ăia toți sunt cu capul plecat și numai să trăiți domnul ceva. Au venit domnul patron. Eu te duc aici la domnul patron, care are zeci de mii, sute de mii de hectare și are bani de toți la un loc, nu au cât are el. Cizme din astea ce poți să-mi dați eu, așa vine la mine. Are avioane, deci nu știe care este a lui. Se uită sus. A, zice, ăsta cred că e frate, ăsta e nostru, știi? Da. Și el niciodată nu se-l auzi să zică, vai, că așa, toți vorbește, toți îl înjură, mulți îl înjură în față. Bă, de ce n-ai făcut asta, știi? Să râde și pleacă. Dar dacă îl chemi, mai să bem la bere. Hai că bea o bere cu tine, de ce nu? Stă jos. Pentru că tu muncești pentru el, tu îl faci banii. Trebuie să respecti muncitorul ăla. Când el vine dimineața, îți râde în față, muncește, ce faci, cum ești, te simți bine, ești ok. Când îți dă banii, îți mulțumește, mulțumesc că ai lucrat pentru mine. Da. Eu am văzut acolo câțiva îmbrăcați la costume, niște cizme de la de nu poate să umble, înțelegi? Mă întreabă unul, noi eram pe jos, ne plimbam, că îmi place să văd, m-am dus acolo să văd, să simt locurile alea. Exact. Nu? A, păi ai venit din Australia, nici mașină n-ai. Ce să fac? Eu sunt mai amărât ca tine, știi? Zic, tu ce faci? A, eu sunt patron. A, zic, tu ești mai norocos. Da, bravo ție. Ce pot să spun eu, nu? Nu poți să zici nimic la om. Și asta, știi? Cine e și cine nu ești tu, că am mai vorbit treaba asta. Da. Om trebuie la fel să-l judeci ca cum te judeci pe tine. Azi ai, cum ți-a zis, ziua de azi e a ta, ziua de mâine nu e a ta.
Astăzi trebuie să bagi la cap. Corect. Dar cum ați ajuns în Australia? Ați ales Australia sau s-a întâmplat să ajungeți aici? Am avut prin alte împrejurări, am ajuns. Deci cum am ajuns, după ce am trecut frontiera, te-a dus la pușcărie, după aia ne-a dus ca un lagăr, tot e pușcărie în Iugoslavia, în Beograd. Da. De acolo a fost situația prea încordată, am evadat din pușcărie, singur. M-am rugat de cineva, a zis, hai, vrei să vii cu mine? Nu. Știam rutele, am învățat la școală, am știut să scriu chirilice tot, deci puteam să citesc toate semnele, tot, și cum eram copii, am crescut între sârbi, știam pic de sârbește. Cât am stat, lunile alea am fost închis, m-am performat, dar fără să vreau, deci a fost intensiv. Exact. Am învățat Iugoslava intensiv. Deci am priceput tot. Am reușit să evadez, asta a fost dimineața, nu cum visează alții noaptea, spar ziuri. Pe sub nasul lor am fugit, am sărit gardurile, nu văzut nimeni. Am ajuns. Prietenii cu care am fost eu, cu care am trecut frontiera, și în ziua de azi se întreabă, măi, cum? Cine a fost atunci, pe vremea aia, lucra la Națiunile Unite în Iugoslavia, o chema una Olga. Românii știe de ce vorbesc, toți care au trecut pe acolo, care au ajuns în Australia, în America, au auzit de Olga. Maica mea, când am făcut toată chemarea să vină în Australia, Olga atunci lucra, nu mai era la Națiunile Unite, era la ambasada australiană, lucra, știi, când prepara actele. S-a uitat și eu a dus, zice, eu cunosc numele ăsta. Zice, cum a ajuns băiatul dumneavoastră acolo? Cum? Zice, nu știu, cum a dispărut, a fost o enigmă. Și maica mea zice, nu știu, întrebați-l. Că râs și ea, zice, chiar că mi-a dat bătăi de cap. Deci l-am fugit de sunat și nimeni nu știu, deci nimeni nu a văzut. Ca și cum aș dispărea, știi? Deci a fost o problemă. Exact. Pentru că eram înregistrat la Națiunile Unite, unde îs. Am reușit să ajung în Austria după drum greu, lung, înțelegi? Am trecut într-un tunel de cale ferată care făcea legătura din Slovenia în Austria, Iezenițe, Villach. Deci a fost de groază. Când am ajuns în Austria, aveam coșmaruri noaptea, că încă n-am trecut, știi? Deci treceam prin tot ce a fost, toate fazele alea. N-am vrut să stau în Iugoslavia, știi, să termin cu toate interviurile, pentru că nu era sigur, știi? Zicea toată lumea la cameră, închidea camera, zicea, fă-ți bagajul că tu trebuie să pleci, te mut. Te lega direct în autobuz, bum, în România. Da, și momentul când ai ajuns la frontieră, erai terminat. Deci bătăilile ce le primeai și bajocura ce ți-o făceau. Deci militarii în termen trebuia să-și facă datoria, pentru că excrociu de securiști care erau acolo. Și mulți le știu numele, am primit numele de la toți, știi, și am zis, bă, să mă răzbun sau să nu mă răzbun, știi? Și m-am întâlnit cu unul dintre ei și i-am spus, ți-aduce aminte de copilul ăla și de ăla, ne-o lega cu sârmă, ca pe câini. Sârmă ghimpată, știi cum arătam? Groaznic, ghimpată. Da. Deci bătaie ca pe hoțul de cai. A fost pe care i-au bătut, i-au dezbrăcat în pielea golă și punea să spele porcii cu periuța de dinți și cu un borcan. Am avut prieteni, atâta l-au bătut, a fost boxer, era la junior, era tânăr. Atâta l-au bătut până i-au zdrobit scoatele. Au zis că nu mai poți să ridici mâinile. Și ăla, după ce a scăpat, eu trimis pe cineva vorbă, au reușit să fugă. Au zis să nu uiți că mai poți să mișc degetele. Știi? Dar au venit Revoluția și atunci nu știu ce s-a întâmplat cu el, că a dispărut ăla. Deci aia n-am vrut să ajung în România cu orice preț. Am ajuns în Austria, după aia am mers înainte. O știu ce s-a întâmplat, le-am spus, știi? Deci rămas și cu gura căscată. N-am mai avut niciun document, au reușit ei prin ambasadă să facă rost, am primit azil politic imediat pe loc, am primit pașaport, am primit școală, am fost la Goethe la institut să învăț limba, tot. Am vrut să mă integrez, să rămân acolo, dar nu m-a plăcut, știi? Pentru mine, nu numai că am văzut Mad Max-ul, știi, filmul, dar pentru mine Australia era de la orele de geografie. Am avut o profesoară de geografie, Dumnezeu să o odihnească, deci aia era... V-a plăcut întotdeauna natura? Da, m-a plăcut zoologia, am avut cea mai bună profesoară, doamna Kicin, vreau să-i spun numele, deci a fost o doamnă profesoară care a învățat orice. Și doamna de geografie, doamna Dăchi. Deci două femei extraordinare, deci te-au învățat școală. Deci la orele lor, deci eu eram aici. Ora de geografie, deja umblam pe drumuri, visam. Deci așa ne povestea de frumos. Deci trebuia să fii foarte închis la cap ca să nu poți să înveți materia. Deci la mine geografie, zoologie, plante și de astea, deci era nenorocire. Matematica, în schimb, nu că nu plăcea, că mă descurca. Deci geometrie și astea eram... Toți mă întreba cum gândești, la pătrat. Nimeni nu înțelegea. Eu nu înțelegeam. Dar în schimb nu înțelegeam alte lucruri. Și istoria m-a plăcut. Istoria pentru că a fost din familie, taică ne povestea până ce a trecut toată familia prin război, prin tot ce s-a întâmplat, vremuri grele. Dacă te uiți la viața ce am avut-o noi, ca tineri, n-ai putut să mergi la o discotecă, te-ai dus, stătea milițian acolo, te măsura, știi?
Sau era cum era sectorist atunci pe sector. Te bătea, probabil că au găsit urma de la tenis și tăi ghinezești pe undeva. Și au zis, că tu ai fost, știi? Că la vremea aia ce avea? Tot ce avea niște papuși din China sau ceva. Ce mai cumpăram noi o pereche de bluși de pe la sârbi. Mergea la discotecă la 8:30, gata. Nu ai voie să bagi muzică din aia, trebuie să bagi din aia, știi, da? Vezi că acolo în Arad a fost altă influență, mai mult spre vest, știi? În alte părți ale țării a fost probabil și mai greu. Ca tânăr, știi, ca să totuși să vezi, dar toți visau, aveam o speranță. Singura speranță trebuia să sânge în instalație și să treci. Te împușca la frontieră. Deci era așa de păzită, cred că... Riscai să mori. Ca frontul, cum e în Ucraina acum, așa era și atunci. Te împușca. Deci nu discuta în Dunăre, dacă mergi în Dunăre sau mergi partea altă de Dunăre, îți povestesc sârbii câți români au omorât, câți au împușcat și au dus apa în partea aia, este cimitire care sunt al românilor, fără nume pe cruce. Mergi în satele, că sunt mulți români, știi? Și îți spune ce au făcut, ce atrocități. Deci pe care veia în apă, bang, sau trecea cu barca peste el, cu elicea, știi? Și erai dus. Ce ați simțit în momentul în care ați ajuns într-o țară civilizată, dezvoltată? Am fost șocat, eram amețit. Știi? E ca și cum ai fi legat de picioare, nu poți să faci pasul numai așa. Noi că trăiesc, când ne-au dus, de când am fost prima dată, am avut probleme când ne-au arestat cu frontiera în 82, am trimis de la Timișoara, am trimis în Rahova. Când te trimitea pe cursă, îți bătea lanțuri pe picioare. Da, îți bătea lanțuri pe picioare, cu nituri, țineai piciorul sus, la butuc, și ca la butucul de la măcelar. Îți bătea lanțurile și luam un șiret și legam lanțurile, legam de cureaua, ca să poți să mergi. Și nu puteai să mergi numai așa. Deci luni de zile n-am putut să fac un pas și mă dezechilibram după ce mă tăia lanțurile și după picioare. Și am zis, dar chiar așa? Zic, pentru ce? Că am vrut să fiu liber. N-am omorât pe nimeni. Da. Zic, voi ați vrut să mă omorât. Și când am ajuns în Austria și m-am gândit înapoi pentru tot ce am trecut, deci, cum am zis, am început să fac pașii aia și să zic, dar chiar e așa, e adevărat? Ok, la vremea aia a fost ceva, o trecere ca cum vii de la noapte la zi. Răsoare soarele. Și toată lumea cum se comporta. Bine, poate în ziua de azi austriece nu mai este cum a fost atunci, de la vremea aia, înțelegi, nu trecut atâția emigranți să facă toate nenorocirile și tot ce a fost. S-a dat o șansă, dacă erai tânăr, puteai să înveți o meserie, o școală, te ajuta cu tot, absolut cu tot. Știau de unde vii, știau condițiile și... Am viză de Liechtenstein în pașaportul ăla vechi, o să-ți arăt. Puteam să rămân definitiv în Liechtenstein, care e foarte greu. Acum îți trebuie nu știu câți bani ca să te stabilești. Trebuia câțiva tineri din România la vremea aia și am zis, am fost acolo. Nu m-a plăcut. Era prea trecut. Visam, cum am zis, orele mele de geografie, animale, umblă. Ceva vă atrăgea, Australia vă atrăgea, era ca un magnet. De-aia m-am luat și barcă, mă duc la bariera de curare, îmi place tot, știi. Am văzut atâtea documentare, am zis, nu se poate să nu trăiesc și eu. Exact. E frumos tot, dacă iubești natura. Da, vezi, eu nu omor nimic și cu șerpi. Deci, asta a fost istoria. Da. Așa că nu mai vă plângeți că nu aveți democrație și urât acolo, că nu-i de vină țara. Cu muncă și seriozitate totul e posibil. Adică și acolo poți să faci. Da, și în România. Și acolo, de asta mulți care lasă-mă să te las, știi? Sau scarpină, că eu nu pot să mă scarpin. Știi ce zic? Da, exact. Mă duc la lucru numai ca să plec de acasă. Dar nu mă duc să fac ceva, știi? La taică mi-au făcut șmecheria. Îți arăt că am de la extrase din dosarul de la securitate. Făcut șmecheria aia cu cartea poștală. Poate ai auzit cum făceau ăștia. Deci s-a întâmplat ceva în alt județ și te punea numele tău că trimiteai tu acasă la tine o carte poștală de acolo. Și după aia zicea, uite mă, tu ai fost acolo, mă. Măi, nenorocitule, și zicea, ia vin aici. Îți dădea bătăi, dar nu așa. Erau niște oameni inculți, toți comuniștii. Când am fost în Aiud înainte de eliberare, pe camera de eliberare te ținea, știi, când înainte să termine pedeapsa, erau 10 zile. Și într-o seară m-a chemat unul, zice, hai cu mine. Mie cu milițianul, ce să faci? Zice, hai, du-te să sapi o groapă. M-am gândit, mă, ce groapă, ce e aici? Zice, că te execută. Zice ăla, că te mine vezi aici e elita României. Zic, ce să ăștia, hoți, bandiți? Zice, nu, mă, ce-a fost în guvern pe vremea ăștia, eu căsăpit și eu aruncat aici. Și cu cruci și fără cruci, oameni deștepți. Deci pe vremea comunismului, dacă aveai școală, erai învățat, erai alte vederi despre viață și așa, te terminau, te executau una, două. Erau oameni, cei mai tâmpiți oameni erau băgați în partid și în ăștia. Pentru că le era frică de ei. Da. Le era frică... Păi uite de acum ce fac tu. Cine crezi că acum face? Securiștii, tot ce au fost, copiilor ce au fost învățați în familie. Mizerile alea de oameni. Că nu știu, numai să fure.
să fure și să mintă. Dacă nu minte, nu faci parte din sistem. Să putea las că a fost bine pe vremea lui Ceaușescu. A fost bine pentru tine că ai fost membru de partid și ai mers la cantina partidului să ai făcut shopping. Pe mine dacă mă prindea cu $1, deci cu o hârtie de $1 dacă te prindea, era la pușcărie. Trafic de valută. Nu-ți vine să crezi, mă. Cum să nu fugi din țară, cum să nu cauți... Cum, mă, dar am avut... Eram tineri, nu vedeam alcool, deci generația mea alcool m-a început să vadă, deci... Nu puteam să trăim așa. Acum tăiem lap în lume, ai văzut cum e, înțelegi? Poți să zici că e paradis. Ăia din România să nu se mai plângă, să plâng, știi cine să plâng? Că nu există numai, să zic că exclud pe aia bătrâni și bolnavi, dar nu există numai oameni leneși și oameni proști care nu pot să facă ceva în viață. Și aici la fel. Și aici o să găsiți mulți, înțelegi, care nu au făcut nimic. Știi ce au făcut? Ori sta pe creangă toată viața, ori tras la măsauă și cu bâta în apă. Și nu se gândi că îmbătrânește. Exact. Asta e oriunde în lume, oriunde te duci, ai umblat pe noi. Și în India dacă muncești și îți faci ceva. Și cât e de nasol și în India aia. N-am fost și acolo, nu mai mă duc în viața mea. Am văzut că sunt foarte mulți, am văzut foarte multe restaurante, aud italiană peste tot. Da, deci toate pământurile, tot ce vezi a lor. Deci nu mai au nimic englezii, toți ori prăpădit. Ce-ori făcut? Ori trăi viața aia bună înainte, înțelegi? Ori avut farmele de 300 de zahăr. Da. Înainte să venea în Queensland, veneau din sud la tăiat de 300. Deci începea în iunie, termina prin decembrie-ianuarie. Bine, era condiții foarte grele. Dar făceai un sezon aici și îți cumpărai casă în Sydney. Îți cumpărai o casă în Sydney. Extraordinar, da. Păi și eu când la început, când era o casă în Sydney, îți luai cu 100.000. Deci mergeai la lucru, aveai salariul 500 pe săptămână. Dacă vrei să faci mai mult sau overtime, făceai bani. Îți plăteai casă nouă, era 100, nu uit că trăiesc, 124.000. De dolari australieni. Da? Dolari australieni, deci... Undeva la 60.000. Da, și pe vremea lor a fost, că am vorbit cu unul, zice, pe vremea era pounds. Și zic, l-am întrebat, zic, cât ai dat pe casa asta? Știi, era în Newtown, zonă foarte bună Sydney. Zice, am dat 300 de pounds. Zice, nici un sfert de cât am câștigat la tăiat de 300 în Queensland. Ca să vezi. Stai seama, da. După aia să mai dau un alt exemplu. În sud se crește ceapă multă. O să ceapă de export. Ceapă ce n-ai văzut în viața ta. Deci ceape așa. O mânci ca pe măr. Exact ca pe măr. Tot italian. Tot așa l-am cunoscut pe cineva. Am fost la el acolo și m-a arătat. Și a zis că mine, tu știi cât îi plătesc pe ăsta? Avea numai tongonezi, avea din Fiji, din Samoa, avea că din insulari care veneau aici la muncă. Vezi cât plătești? Deci îl vezi, uite, la vremea asta, deci anii 90, puteai să faci 5-600 pe zi. Pe zi. Începeai la ora 5 dimineața și la amnează, deci că aici, cum să zice, și aici la tropici, lucri 7 to 11 în agricultură, dacă lucrezi pentru tine, dacă nu lucrezi toată ziua. După ora 11 te lasă puterile. Deci am văzut cum arată eu de multe ori ce transpira. Deci transpiri, măi. Sunt niște călduri extraordinare. Dar dacă știi cum să manage 7 to 11, știi ca magazinul ăla, te-ai oprit, ai mers, ai făcut lunch-ul, stai relax, te mai uiți la un movie dacă vrei și după masă ieși iară la atac. Și îți faci treaba. Deci s-au făcut bani, numai care nu au vrut, nu au făcut bani. Și când le spui de agricultură, măi, dar ce mă agricultură, ce e o țăran, mă? Păi da, ce da. Așa? Nu? Toți au fost care am întâlnit mulți, mă, mi-au început să dea că-s din ăla, că m-am făcut din ăla, dar el nu a fost nimic, numai titluri, știi cum îți... Și a zis, mă, dar de ce dracu mă minți, ce ți-am făcut? Zic că chiar așa urât să mă minți așa rău. Știi? Dar nu înțeleg de ce la noi agricultura are o conotație negativă. Da, și cuvântul de țăran, mă duc la țărănoiul ăla, uite la țărănoiul ăla. Băi, frate, dacă țărănoiul ăla nu-ți face să-ți dea să mânci, tu mori de foame. Exact. Da. Mori de foame. Eu am prieteni în Germania care sunt nemți din România, crescuți în Arad, au plecat pe vremea lui Ceaușescu și ei de mulți ani. Și m-au povestit ce, când merg acum la shop, citesc pe pachetele, nu știu la ce, la pâine sau la ce, dacă nu conține praf de insecte. Da, că amestecă făina cu prafă de insecte. Bă, zic, tu ești serios? Zice, măi, vorbesc foarte serios. Dacă iese în România la pas, o să vezi foarte multe terenuri în paragine. Am văzut, tot e spârlog. Da. Păi te doare inima, mă. Eu m-am dus, fii atent să spun ceva. Eu am fost odată în 2001, când am fost în România, dar să vezi ce am pățit atunci. M-am interesat prin unul până altul, am mai cunoscut pe cineva, am avut niște prieteni care îi cunoștea pe cei de la Consiliu, știi cum mergea treaba și acolo. Exact. Gostatul, sere, colective, ce-au fost, cine, a cui crezi că sunt?
Eu pot să-ți arăt, cu mâna să pun degetul pe ei. Toți excrocii care au fost șefi de colectiv, comuniști și ce-au fost, au trecut în PSD. M-am dus acolo, am zis, mă, întreb 1000 de hectare, zice, pe stai așa, cât-i? Păi zice, trebuie să-i dai la ăla 100 de mii, trebuie să dai la ăla 50, mai dăm acolo 300 și după aia vedem dacă nu cineva vine ca să zică că e a lui. Păi zic, ceva, că eu vă dau banii voștri și eu n-am nimic. Știi? După aia mă întreabă, dar ce ai vrea să faci tu aici, știi? Păi zic că vreau să fac ceva ce n-ați văzut voi. Să vă arăt ceva. Cum se face agricultură. Bine, nu eu vreau să-i învăț cum se face agricultură, că este oameni deștepți acolo. Dar la vremea aia puteam să le arăt, să le demonstrez ceva. Și încă ceva. Cine are pământurile în ziua de azi? Spune-mi. Toți cei care au fost în colectiv. Cei care au bani, da. Cei care au bani mai greu, care greu și-au reușit să-și ia câte o bucățică de pământ sau să-l închirieze, să-l muncească și să facă ceva. Mulți italieni în jurul Banatului, pământurile alea bune le-au luat italienii. Nu știam chestia asta. Da, italienii au investit și-au băgat banii la spălat. Asta a fost, știi, de fapt, și am zis, m-am dezamăgit, nici nu mai interesează. Mie nu m-a fost frică de agricultură și din astea, chiar că puteam să fac ceva. Uite-te la vinăriile alea scumpe, cine le are? Uite-te la ele, am fost în niște locuri, nu mai vreau să dau exemplu, mă apuca greața. Da. Am zis, bă, dar nu cheltuie aici un leu pentru tine, mai bine mă duc la piață și dau la un sărac. Eu mergeam, în fiecare zi eram la piață. Ba cumpăram căpșuni, ba cumpăram din alea de la copiii ăia și le ziceam, mă, plantați mai mult, nu vă fie frică. Din păcate, acum diferă de la piață la piață și pe piață au început să apară tot mai multe produse de import. Băi, trebuie să le scoți afară și trebuie să... Deci ce trebuie dovedit acolo? Tu, ca fermier sau ca... Ce poți să zic că ești, înțelegi? Cultivator sau ce, cum denumire, că țăran nu vreau să spun că mie migreață, cum îi denumesc pe oameni. Da. Deci, trebuie să-ți câștigi încrederea în clienți. Deci să te cunoască, să aibă încredere în tine. Corect. Să zică, mă, omul ăsta are mâncare bună, nu mă îmbolnăvesc. Îți dau alt exemplu, am fost la piață în Craiova. L-am întrebat pe omul ăla, zic, mă, ai struguri frumoși, dar zic, te rog frumos. Zic, de când am venit pe aici, zic, mânc, nu am numai dureri de burtă, te rog frumos. Spune-mi, zic, fii cinstit, eu i-am cumpărat. Da. Mă, chiar eram cu sora mea. Zic, spune-mi că i-a stropit cu ceva. Băi, când m-a zis cu ce i-a stropit, mi s-a sculat părul pe mine și am zis, mă, tu dai asta pe fructe, omule. O să că da. Substanța aia se folosește odată, ai voie să o folosești aici. Înainte să plantezi pomii, rădăcina de la puieț. O moi în soluția dacă are fangus și are tot felul de probleme. Atât. El o stropi struguri, zic, și duci la piață, omule, mor oamenii, măi. Deci nu că te omoară pe loc, te omoară lent. De-aia peste tot vezi cancer și de-aia trebuie să câștigi. Dacă câștigi încrederea la consumator, faci treabă bună. Și niciodată să nu te gândești că mă duc la business-ul ăsta și mă îmbogățesc peste noapte. Nu o să te îmbogățești niciodată. Trebuie să treci prin etape. Exact. Prin etape. Ai văzut oamenii aici câți mă cunosc, care stallholder. Dacă mâine mi se întâmplă ceva și sun pe unul, zic, am nevoie să zic de 100.000 sau 200.000. Imediat zice, vrei mai mult? Pentru că știi că am cuvânt, am în mine, nu îți spun că îți promit că îți fac aia și nu-ți fac. Nu, niciodată nu s-a întâmplat. Da. Și mâncarea, ce o mâncă? Păi eu am curaj să stau cu fruntea sus. Și aici când trimiți fructele la market e altceva. Aici controlează, nici nu știi care box să-ți o ia. Îți ia câteva fructe, le duce la laborator, fiecare piețele alea mari unde se distribuie. Când ai fost tu la Melbourne, tu n-ai voie să intri acolo, care are numai legitimație sau card, care are business-uri. Angrourile alea mari care distribuie la magazine, la tot ce vrei. Acolo controlează ăsta laboratoare și îți controlează tot ce ai în el. Dacă ți-o găsit reziduri de chimicale, insecticide, fungicide sau ceva, tot ce fructele ce le-ai trimis, știi unde se duce? La gunoi. Ai pierdut. Și să zic eu trimiți un palet de rambutan care să zic acum între 10-15.000 de dolari, ai văzut cât e prețul, nu? Da. Îți convine să pierzi odată? Nu-ți convine. Păi nu. Și pus, odată ce l-ai pierdut și ți-a făcut treaba asta, ești mâncat. S-o terminat cu tine. Pentru că tot timpul sunt pe tine. Și ce faci după aia? Exact. Ce ai câștigat? N-ai câștigat nimica. De-aia zic, de multe ori dacă ești honest, cum să zic, cinstit, mergi mai departe. De fiecare dată în orice domeniu. Exact. Așa este, da. Exact. Dacă tai colțuri, cum se zice, ca de corners, cum facă, cum se zice aici, să știi că odată iei curba aia prea mare și acolo gata ești. Da, deci, dar foarte multe persoane vor să se îmbogățească rapid. Iar de aici de sus,
ce se vede cât vezi cu ochii. Deci din nord, la câteva sute de kilometri, începe plantațiile de 300 de zahăr. Deci 300 de aici până jos, 1800 de kilometri, o să vezi 300 peste tot. Australia au făcut primele mașinării care să cultive 300, să nu mai taie cu mâna, cum ori muncit ăștia din greu. Și au învățat și pe brazilieni și ei acum, înțelegi, fac concurență, dar aici fermierii de aici au mai multă experiență, adică sunt mai buni, adică sunt munciți, din generație au muncit din greu și are grijă și de pământ și încă altceva, trebuie să ai grijă de pământ, cum am zis seara, și acolo arunci chimicale în el și tot, îl distrugi. Ce s-a întâmplat în România? Am vorbit cu un domn care a făcut parte din sistem și m-a spus, am fost la el acasă, chiar m-a plăcut cum avea grădina făcută, tot irigată, tot aranjată frumos, undeva în Oltenia era asta. Râdeam cu băiatul, zic, suntem aici aproape de Coslodoi, zic, poate explodează. Și ziceam, zic, că te numai de plânge, zic, că pământul e infectat, că peste drum, zic, nu știu ce se întâmplă, râdea și el. Și i-a povestit ce făceau ăștia, că știam și noi. Era un inginer, să zic, agricol sau cum îi numeau ei la vremea aia, cum erau ei, creștea grâu, mergea și punea jos atâtea mii de kilograme la hectar, atâtea mii. De multe ori și mințea. Și punea îngrășăminte. Ce-au făcut? Au distrus tot pământul și pânza freatică. Deci apa de băut, apa ta potabilă, aia e cea mai mare greșeală ce poți să faci. Haideți că am ajuns și la piață, vrem să vedem o piață locală. E locală sau e turistică? Piață locală de tot ce vei de fructe tropicale. Ia să începem de aici, dacă vrei să-i vezi. Da. Tot ce crește, numai ce crește în zona asta, în zona de nord. Deci ăștia vin. Hey, how are you? Not bad, look, my friends, you want to film. What are you doing here? That's okay. You can film me a lot. Papaya, it's a local one. Ăștia sunt passion fruit, fructul pasiunii. Da. Tot ce are, deci avocado, deci sunt plantații mari aici în munți, foarte, foarte mari, imense. Ăsta e longanu, ăștia sunt rambutan de la mine, ce le dau eu, distribui, toată piața asta are de la mine. Asta e un timp de mango. Da. E ultimul tip de mango pentru că aici începe sezonul în septembrie și se termină acum prin aprilie. Pentru că a fost ploi mare anul ăsta, au distrus multe. Mandarinele are locale, dacă vrei să încerci, poți să încerci, e voie să încerci aici. Sigur. Nu se supără nimeni. Toată lumea sunt prietenoși. Te rog, chiar încearcă. Ciudat. Aici sunt rambutani. Pentru mine cel puțin e Hey ciudat. Jay, how are you? Making a movie about you. Yeah. Welcome. This is mangosteen. Mangostini? The best exotic farm in far north Queensland. Who's the king? We know. He's the king. He's famous, yeah. Cu el am făcut afaceri cu tata lui acum azi 20 și ceva de ani. Deci piața asta aici am, cum să zic, livrez în fiecare săptămână, dar ce aduc aici? Aduc fructele de categoria a doua. Fructele de categoria întâia pleacă în orașele mari. Sydney, Melbourne, Perth, Brisbane, deci unde sunt bani mulți. Deci și aici, dacă te uiți, e cu cât vând rambutanul? Vinde cu 17. Da. 17. Asta o să-ți arăt acum să vezi cu cât e expus. We make a movie about you. Oh, really? Oh my goodness. You see? Deci la Brisbane se vinde cu $35 kilogramul. Privește prețul aici. 17. Eu îl dau mai ieftin pentru că să facă și eu un ban. Toată lumea trăiește, știi? Iar mangostino 18. Mangosinul e 18. Da. În sud e 35, 40, probabil ai văzut și tu, dacă nu știu dacă ai văzut. Da, la mine o să mănânci pe gratis. Ăsta e un fruct iară foarte scump și ăsta e de la mine. Langsat. El vinde cu 28. Înțelegi? 28. Eu îl dau lor cu 20 pentru că sunt categoria seconds. Dacă ăsta îl trimit, să zic că îl trimit în Perth, e $40 kilogramul. De la 40 în sus. Ce diferență. Da, e diferență și sunt Bine bun. că bănuiesc că Ce mai vine avem și- aici, ca să mai vă arăt? Smochine. Da. Smochinele unde cresc în Australia? În centrul Australiei unde e uscat. E ceva extraordinar. Smochine, curmale. M-am zăpăcit de cap. Cu româneasca mea. Persimon, aștia l-aveți și voi. Da. Și aștia cresc tot aici în munți. O să vă duc într-o zi până aici să vedeți toate zonele de ferme și tot ce e un peisaj și un loc extraordinar. Și să mai vă spun ceva, toate fermele ce au fost al lui englezi și pământurile sunt al lui italieni, al lui sârbi și acum și al lui români. Ei nu mai au nimic englezii. Tot ori vândut, ori băut și la cazino ori distrus. Struguri, priviți struguri. Da. Și struguri cresc tot de aici, de nord. Gustă din ăsta, să vezi. Ia.
Sunt de calitate? Nici o problemă, aici toți sunt prietenii mei. Nu-ți fie rușine, ăștia sunt oameni serioși, generoși. Da, e ciudat să vii la piață să iei portocala de pe darabă și să o mănânci, să guști. Asta e o prună extraordinară. E dezvoltată tot aici la un institut de cercetări în Queensland, în central, aproape de Brisbane. În pruna asta sunt băgate tot ce are nevoie corpul tău. Deci tot felul de vitamine ca să te simți bine. Deci atât au încrucișat totul până au ajuns să iasă această prună. Pepeni are să crește tot aici. Tot timpul anului sunt fructe exotice. Deci nu o să vii odată aici să nu vezi fructe exotice. Ananas sunt mii de hectare aici lângă noi. Și în sus și în jos. $2,50 și jumătate. Ai mâncat din asta? Da, da. Uitați cum arată passion fruit, uite ce mare este. Kiwi, este și o plantație de kiwi aici enorm. Și ceva e diferit, pentru că aici tot e tropical, Da. crește și kiwi. Un prieten al meu, tot italian e. Tot italian. Tot Păi, italian. din Italia. Toată lumea muncește. Tatăl lui a fost maltiz și maica sa e din Filipine. Dar e născut aici. Are și el fermă, o mini-fermă care are tot felul de fructe. Și ăsta e stolul lui, ăsta e cel mai mare, care vine în Cairns. Vă uitați după AJ. Veniți la AJ, aveți tot ce vreți voi. La un preț foarte bun. Hai, AJ. Best fruit shops Fano Queensland. I'm best price. Ce mai are aici? Banane. Mini banane. Baby banane. Uite ce le zice, monkey. Monkey bananas. Monkey. Hai să mai vă povestesc o istorie despre banane. Eu am avut banane înainte, dar nu mai am voie să am banane pentru că o să-ți arăt de ce s-a întâmplat acolo. O să introdus la noi un disease. Adus din turiști care au venit la muncă aici, au avut pantofi în puțin noroi și au intrat în banane și zice, la disease zice Panama disease. Deci distruge tot. O să vezi toată zona închisă. Dacă te-o prins că ai trecut de gară, s-a mers la roțile la mașină, s-a intrat într-o fermă, a mers până la 100.000 sau pușcărie. Am înțeles. Deci biosecurity. Deci ai văzut la aeroport. Da. Din cauza aia sunt așa stricți. Pentru că în Australia nu găsești Acum înțeleg, Colorado, nu găsești insecte care distrug. Deci totul e natural, balanța e aici. În momentul când înțeles. introduci ceva de afară, s-a terminat. Lebeniță, pepine, Andreea. Pepene românesc. Mie și la Cosmin ne place lebenița, nu petile. Îți place? Eu mănânc de asta cu pâine. Mama mănâncă, mama da. Cartofi dulci, știți cartofii Da, dulci. Și exact. ăștia tot aici, îți cresc sute de hectare. Clar. Ăsta știi ce e? Nu-l atinge. Nu. Ăsta e taru. Știi de rock în Samoa, de ce e așa mare? Samoa, tongonezii, insularii, da. Ăsta e, are tot ce vrei în el. Dar păi eu nu pot să-l ating că mă mâncă mâinile. Acum ați vreo 20 de ani, un prieten de aici zice, vrei să plantezi? Zic, hai să încerc și eu vreo un hectar. M-am dus la el, știi că se pune capurile. M-am atins, le-am tăiat, am trebuit să vin până la Cairns, după aia să mă duc înapoi și să le iau. Pe drum tot am început să mă scarpe, să mă mănânc, am crezut, mă, ceva furnit, ce s-a întâmplat? Când ajung acolo, s-o râs de mine, că zice, ești alergic. Dar cum se mănâncă? Cum se consumă? Exact ca cartoful. El face cu coconut, cu tot felul lângă pește. Dar îți dă o putere plin de starch, de tot. Deci e mâncarea lor de bază insulare aici. Dacă mergi în Tahiti, în Fiji, Tonga, Samoa, Cook Islands, tot de partea asta. Ok, mâncarea de bază. Asta e cassava. Saba, da. Cassava. Am mai văzut, da. Din cassava indieni. Eu vezi pe indieni, Sri Lanka, peste tot, mâncă pe cassava Am văzut. și ăștia din Fiji și insularii. Vezi, dacă vrei porumb de fiert, Nu. la Radu zice cucuruz. Și la noi. Ciuperci, tot ce vreți voi. Asta e altceva. Știți ce e asta? Nu? Feijoa. Pe ce? Feijoa originală din Noua Zeelandă. Asta dacă ar fi un băiat șmecher din România, ar putea să meargă în Noua Zeelandă și să ducă niște buși. Care o să-ți vă uitați la video ăsta? Mergeți până în Noua Zeelandă, luați niște buși și încercați să-i plantați în România. Exactly, I keep saying now to go there. Hello. Asta poți să-l crești unde e mai răcoare. Eu am 4, o să-ți arăt, dar nu face fructe pentru că e prea cald. Deci îi cresc într-una. Ai voie de perioada de inițiere, știi, să fie puțin fric să inițieze florile. Ce avem aici? Fructul minune de cancer. Deci graviola. Fructul magic pentru cancer, așa se zice. Am și eu din ăștia, cresc și eu. Ăsta îl mănânci când e soft, când e moale. O să am acasă, o să-ți dau și ție. ok. Ăștia sunt breadfruit-ul. Și ăsta e original din Hawaii. Dacă știi povestea cu Captain Blight, uite eu din Bounty, când au furat femeile și au fugit în Pitcairn. Și nu mai vrut să meargă spre unde mergeau ei cu pomii ca să-i ducă în Sud America la sclavi. Fructul ăsta îl foloseau pentru sclavi.
o să-ți dau să mănânci cartofi prăjiți din ăsta. Fac, da, adică fac chips. Da. Cum se zice aici, tăiat și are gust, dar are în el niște proprietăți extraordinare. Deci mănânci unul din ăsta, bei o sticlă de tequila și fugi toată ziua. Știi că aia din Mexic care fug pe munți? Aici nu mai ai nevoie de carne, mănânci fructe de dimineață până seara. Dacă vrei să fii vegetarian, numărul 1 nord, poți să fii, pentru că crești tot timpul anul, ai tot ce vrei. Deci din ăsta poți să lași dacă vrei să se coacă, să moaie, e foarte dulce și faci clătite. Incredibil. Din asta. Da, noi am făcut, le-am demonstrat, le-am arătat la mulți. Știi? Mulți care nici nu au crezut că să... Aștia le știți și voi. Da, Rodi. Le vedeți? Și am vreo 2-3 buși, dar nu face niciodată. Nu. Aici în munți, pentru că să vezi ce Clima interesant diferită e. sau... E interesant. Este cum urcăm sus aici, deci ai zonă tropicală, e cald de mori, urci sus, în lunile august, iulie și în gheață. Nu-ți vine să crezi, deci e ceva, pentru că e cel mai înalt, sus. Altitudinea. Altitudine mare. Și curenții care vin când se întâlnesc, înțelegi, tot timpul. Ori ploaie, ori e frig. Am înțeles. Dar nu ninge și nu gheață niciodată. Gingerul, știți, ăștia, uitați-l, da. crește aici cum vrei, sălbatic. Foarte bogată piața, adică Da, tot ce vrei găsești aici. ce vrei și ce nu vrei. Da, uite, ăla e prietenul meu, te rog să-l filmezi. Peter, how are you? No bad, the selfie. Hello. I come to look around, my friends from Romania. Yeah. I telling the story about my friend Alf. How good man of us. Ei au fost nevasta lui cu omul ăsta când piața asta nu exista. Au fost câteva mese pe aici, pe acolo. Și eu am început să vin sâmbătă. El, săracul, nu avea picioare. Când a fost tânăr, a lovit o mașină și doctorul a zis, mă, nu o să trăiască. Și-a pierdut picioarele și-a pierdut o mână. Și a reușit și-a trăit până la 60 și ceva de ani. Și asta a fost business-ul lui. Cum a fost el de invalid? Dar s-a ocupat cu fructe. No man, what are you doing? I make a movie about you. How come you're buying durian? Who say that? I know you did. Oh yeah, seeds. Huh? Seeds. How come Seeds, haven't you grafted. got any? Can you- I got plenty, but you need for the new farm. We're gonna plant for heaps. But don't say, You fucking silly or not? How old are you? oh me? But doesn't matter. 45. Yeah. For the new generation. Everybody. for this fella. Hey, tot zice că sunt nebun că te plantez, știi, și tot fac, dar ei nu știe ce vreau eu să fac. O să-ți spun secretul. Stai, don't laugh. You're coming back in your second life. Hey, You want to be durian farmer in your second life? I'm gonna be fertilizer for the time growing. Mami sapote. Și ăsta are tot ce vrei în el și ăsta, fructul ăsta. Acum am ajuns la fructul, că îți povesteam înainte, dar mânci un fruct și bei o sticlă de tequila și fugi. Așa sunt fel de grapefruit-ul și ăștia crește și are banane. Da. Alea alea sugar și ăștia-s monkey. Ananas, papaya, cât vrei. Mă gândeam că la fel, că e același sortiment. Papaya, foarte bun. Papaya iar e bun. Da. Îți place papaya? Da. Eu nu mai am papaya. Am avut 15.000 de pomi. 15.000. Ia, 15.000. Ăsta vinde brânză, vinde tot ce vrei. Deci sunt multe, vezi, și pâine, tot ce se fac ăștia local. Uite, cimbru. Uite, Ceapă. vezi? 3 pentru 10. Astăzi, azi e vineri, să mai spun altă șmecherie. Locale vin la piață, vin duminică. Duminica e până la ora 12. Duminică dimineața după ora 9 le dă, îți cumperi poate 6 sau 7 pentru banii ăștia. Îți dă vreo 6-7 legături pentru 10. Pentru 10. Ca să nu le duc acasă, știi? Da. Ce se întâmplă aici, cum e acum vinerea? Vinerea dimineața la 4 când începe piața, vin toate restaurantele. Mai ales când e sezonul. aprovizionează de Toată aici. lumea care vine în Kers, ce vrei? Vrei fructe exotice, vrei asiatice și tot ce vrei pentru gătit. Și vin aici. Uite ouă, zici că e criză de ouă în Australia. Păi da, așa am văzut în comentarii, că e griză. Și că nu ai voie să iei mai mult de 20 Păi da, de dar ce fac ăștia, mă? Păi dacă îi spui la om că nu este și vede unul, trebuie să iau două, că nu este, știi? Dar tu nu mânci. Câte ouă mânci? Nu? Mânci 2 ouă pe zi, cât mânci? Într-o săptămână mânci un cofrac, că nu poți să mânci o săptămână, mânci 5 zile, faci pauză. Înțelegi? Că dacă nu dă gălbânarea în tine, te faci galben la față. Ei, ce s-a întâmplat? E o bolă la găini. Asta nu numai în Australia, în toată lumea. Se crede că e de la păsări migratoare. Un alt strain la flu de bird. Și ăștia sunt precauți. Dacă găsește una într-o zonă, închide toată zona, le distruge, după aia le dă bani, guvernul, și repopulează iarăși. Deci nu rămân săraci aici, ca în România săracii le omoară oile nevinovați și nu le mai dă nimic.
Deci aici guvernul are grijă de tine. Dacă se întâmplă ceva, e spatele tău. Da, mai auzit. Aici nu rușine să spui că ești fermier. Acolo toți, bă, țăran, mă duc la țăranul, știi? Țăranul e un cuvânt foarte josnic. Dar ei nu se gândește că fără țăran moare de foame. Asta așa este. Aici știi ce zice? Dacă Pentru că toată piața e alimentată de țărani aici. fermierul moare ultimul de foame. Noi murim înaintea lui, așa că trebuie să avem grijă de el. De-aia îți bagă și Australia e bazată pe agricultură și mine. Astăzi numărul 1. Restul după aia urmează serviciile și acum fac niște chipuri speciale, o să bată și pe Taiwan. Da? Da, au deja le face, le develop. Aici pește local, fileți, Da, pește. în afară, da, și salmon, tot în locale. E diferit salmon, nu-i de la roșu, știi, care e aici. Da. Ce suntem noi? Suntem noi? Noi suntem pe coasta de est, facem parte din Cape York Peninsula. În partea asta altă avem Golful Carpentaria. Golful Carpentaria e plin de pește. Super. Aici nu sunt ca să zic în alte țări, mă duc și prind tot, și eu la mic. Sunt conștiincioși. Deci asta e mărimea, asta o prind. Dacă nu, îl pun înapoi. Te-o prins, ai prins mai mult care peste cota care îi, îți confiscă barca. Și amenziile sunt pe Amenziile te-au terminat. măsură. Consecințele, da. Păi nu mă duc, deci mă duc eu la pescuit, nu? Deci pe mine tot ce am eu acolo, acum nu să mă laud. Ajung undeva la peste $250.000, nu cu tot ce am. Când mă duc cu barcă, cu tot. Deci mie îmi convine pentru doi pești. Nu-ți permiți să pierzi pentru... Exact. Și dacă mă duc, că contează să te gândești pentru următoarea generație. Că mă gândesc la copiii mei, cum o zis ăla, după ce te plantezi, știi, sunt sărâți că nu mai culegi. Da. Lasă să fie acolo, să fie următoarea generație, nu? Poate copilul meu sau nepotul o să vândă el. O să facă și el, o să aibă, nu să lucreze ca mine, ca imigrant de la început. Trebuie să-ți rup spatele. Aici taro, iară, dragon fruit roșu, tot ce vreți. Banane, uite ce banane. Platan, nu? Plantains. Le naști, îți faci, le gătești. Da, am văzut. Eu am avut toate tipurile de banane înainte să se întâmple cu disease-ul. Dar nu mai am voie, au zis și guvernul. Are rost că după aia trebuie să-mi închidă bucată de pământ. Și așa m-am închis acolo o bucată mare. Nu mai crezi nici papaia, am zis, mă, m-am săturat, m-am băgat pe frute exotice. Și am ajuns să înțelegi că la început când am plantat s-o râs, ai văzut și ăla. Da. Să râde de mine, dar după aia vine la mine și zice, mă, dar nu pot să-mi vin și mie vreo 100 de kg, să vin și eu la piața aia. Îți vând, tată, dacă îmi plătești, cum să nu? Eu fac business cu toți, mie nu mi-e rușine. Corect, deci să fie. Adică... Deci asta e piața din Cairns. Mai mult înțelegi ce vezi acum turiști. Uite, vezi că doamna face poze, face film, fete frumoase de prin Germania, Anglia, de unde vrei. Dacă vrei niște mentă, uite, este aici proaspătă, Se simte pătrujel. Uite, treci pe aici așa, uite, îl iei, nu zici la nimeni nimic și pleci. Da, spre tine, dacă mă duc să... Pentru că asta- Da, îți dai seama. Ei Să spunem, nu fură nimeni aici. Nu. Pâine neagră, pâine cu... Deci aștia le face acasă, are brutăria lui. Cu turmeric și cu black pepper. Nu-mi place piperul. You don't have only with the turmeric. I just bought from my friends to try something new. I told him you're local, you do a really good job here. Yeah, we do. It is local. Yeah. Local. Then back. Keep the change, eh? For the business. Andreea, am miere de albine acasă, îți dau miere să mănânci. Deci banane, astea sunt organice, dar aia le face cu... Le vopsiți sau ce? Nu, cum se zice waxul ăla de la albine? Cu ceară. Cu ceară. Le dip în ceară și atunci ține și mai mult și nu poate oricare să copie. Știi, ca să zică, băi, uite, o să-ți arăt plantația cum merge. Aici sunt artizanate, tot locale, chinezării, de Bali, de oriunde le aduce. Exact, pentru turiști, Da, suveniruri. ăștia dacă te uiți la ei, cine vinde, asiatici. Avem mulți japonezi aici în orașul ăsta, avem mongi, țigani asiatici. Știi că au fost pe cale de dispariție. Da, asta nu știam că... Da, eu macinat ăștia prin Burma, pe acolo și au mai rămas, cred că vreo 10.000 numai. Și sunt mulți care au și stolurile lor, vând. Dar dacă te uiți cine vinde, imediat îți dai seama, stai că ăsta nu e local sau nu e fermier. Știi că mai și excros și bandiți și pe aici. Uite, vezi, locale vin cu coșara, uite, frumos, cu câinele, vin la shopping. Toată lumea e îmbrăcată lejer, șlap, nu vezi pantaloni scurți, nu interesează pe nimeni. față de Melbourne. Da, toți sunt holiday makers, cum se zice. Dacă în Melbourne vă spuneam că oamenii pe stradă par relaxați, aici lucrurile se schimbă, oamenii sunt mult mai relaxați. Deci să-ți arăt Mongo cum arată mongii țigani asiatici care au fost pe cale de dispariție. Îl vezi pe ăla cheie acolo? Da. Ăsta e. El e Mong. Sean,
Peter, how are you? Good, yourself? Yeah, what's up? What's going on? I just come to film. I say it's the Hmong, you know, the one very rare people from Asia. I said that's you. We make a movie. Yeah. Good, how are you? All Not good. bad. Yeah, all You good. been marching today? Nah. Where you been? Yeah, this morning lots of people marching. Yeah, because Anzac Day. Yeah. Ziua eroilor azi. Da. Și ea e Hmong originală. Deci ei nu se căsătoresc numai între familiile lor ca să meargă mai departe. Și fac câte 7, 8, 10 copii. How many kids you got, Jenny? 6. Nice. Me? I don't know the number, you know, all over the world. Too many wives, eh? You see, too many nice one, eh? Spunea că sunteți la fel ca acum 10 ani, când vă Da. schimbați. Nu m-am schimbat. Năravul nu l-am schimbat. Deci normal ăștia le vând, când am sezonul, le vând câte 5-6 tone de fructe de categoria a doua pe săptămână. Pe săptămână. Numai lor la ăștia, dar ăștia plătesc cash, știi? Da, dacă ți iei vreo 10-15 mii de lei, e destul. Da. Bine, îi declară aia că n-am ce să fac cu atâția bani, că nu se pui în bancă, nu? Corect. Zice, faci cumpărături top. Eu investesc tot timpul în fermă, nu mă duc să-mi cumpăr Lamborghini și Mercedes ca în alte, să nu dau exemple, Da. înțelegi? Știm cu toții. Am fost la cineva în România, nu că bărfesc, că nu-mi place să vorbesc despre România, că e țara mea, nu și asta e țara mea care m-a adoptat, da. Am fost la cineva și l-am întrebat, am văzut 3 tractoare rele, am văzut un silos mare și un Lamborghini galben. Și a zis, bă, dar ce faci, mă? Prima dată cumpără-ți cal și după aia cumpără-ți căruță. Corect. Știi? Vezi, la tine e invers, ți-ai cumpărat căruță, tu nu mai ai bani, dacă se întâmplă ceva. Mâine nu se face recolta. Că se face. În agricultură niciodată nu știi ce să fie ziua de mâine. Ai plantat azi pomul, te uiți, o înflorită, făcut fructe, dar nu știi dacă o să ajungi să-l culegi. Se poate întâmpla orice. Exact. Deci asta e ideea, așa trebuie să gândești. Da? Dacă azi ai făcut un ban, mâine mă duc să-l spendui. Pentru că de multe ori unele persoane pun preț sau prea mult preț pe aparențe.